când simt cu el haosul tace. Nu trebuie ani ca să pot să zbor, îmi țin de mână și zburăm deasupra tuturor. Noi doi și totul pare mai ușor. Ce miracol, ce miracol, cum toată pare să pline. Dragilor, mă bucur foarte mult că ne putem vedea. E o bucurie să ne putem vedea înainte de Crăciun. Să știți că ne-am venit cu gândul să vă cântăm colinde, dar am zis, hai și câteva melodii care să ne încălzească puțin și apoi vom colinda împreună, vă asigur de acest lucru, pentru că noi suntem leșinați după colinde, ba chiar venim după un turneu de colinde, care abia s-a terminat și a fost foarte frumos.